Cu toate evenimentele anulate în mai multe state ale lumii, nu e de mirare că industria modei a trebuit să se reinventeze. Cei care produceau haine și accesorii pentru ceremonii s-au văzut fără nicio cerere în mai puțin de jumătate de an. Producătorii de pantofi eleganți au trecut de la tocuri și pantofi cu barete din cristale la încălțăminte comodă de stat în casă. Nunțile au fost interzise, petrecerile și multe alte evenimente mutate în online. Astfel de întâlniri sociale au scăzut dramatic, la fel și nevoia oamenilor de a purta pantofi, în special pantofi eleganți. Unde să porți acum pantofi cu toc înalt, din piele lăcuită sau cu barete din cristale? Asta a lovit puternic în industria producătorilor de încălțăminte specializați în linii de pantofi de piele de calitate superioară sau cu accesorizare deosebită, de obicei rezervați pentru momente speciale. Ne-am săturat să stăm în casă. Mi se par mult prea sufocante restricțiile impuse? Sunt, pentru că a trecut un an de zile și putea să fie mai relaxate. Și nu văd nici cu ce ajută și purtatul măștii în spațiurile libere. A trebuit totuși să se ia alte măsuri. Știți cum e din lac în puț. Pe ora așa, ora așa, nu ajungem tot la varianta aia, ca și cu oreca. Dă-le, domne, și lor să trăiască și un pic, așa e și cu încălțămintea. Adică nu mai avem de alea, dar facem de ăștia. Și nu venim tot acolo? Tot acolo venim, tot la pandemie. Iar pandemia asta se înțeleagă toți, că și ai din Oreca, și din turism, și din toate treburile, trebuie să înțeleagă că oamenii ăștia trebuie să mănânce. Ori ce mănâncă dacă nu îl închizi toată ziua? Ce mănâncă? Va fi șomeri pe capete, care îi avem și la ora actuală, oameni fără servici, și oamenii nu vor muri din pandemie, oamenii vor muri de foame. Ascultați-le mine ce vă spun eu, de foame. Pentru că ne conduc oameni care nu sunt competenți, nu sunt capabili. Și eu știu așa, dacă nu sunt capabil undeva, las locul altuia, că e tânăr, că e bătrân ce e, dar să conducă ăla, domne. Reinventarea a fost singura soluție. Cei care produceau produse de lux au început să lanseze linii de încălțăminte comodă. Au înlocuit tocurile cui cu încălțăminte confortabilă pentru deplasările în jurul casei sau pentru drumurile la supermarket. Vânzările au început astfel să-și revină.